vezi? Nu. Pe cum nu? De unde? E, de păi și cum? Stai grijă. Crezi că mai scoți iarba asta de aici? O, fetelor, oh. M-am liniștit și mi-am tras aerul. Mergem să călărim. Vai ce m-am speriat. Am zis că cine știe ce avem de făcut. E, păi da, Anca. Așa mai merge, așa îmi place. Haide. Care-s curajoasele? Asta, fetelor, că așa e la țară acum. Vezi, dacă stăm prea mult la oraș, ne-am și mecherit, nu ne mai place nimic, nu? Zici și tu. Da, să că-i noroi, se spală. Dragoș, să nu-l bat puiul, da? Mami, vezi, să nu se sperie mama sau ceva. Tu, ascultă ce spun eu, vin aici. Și să nu stai în spatele. Na, hai, Mona Lisa, tu te urci pe Doina. Dar ce aveți cu mine? Haide, Mona. Dar dragă, să nu ți-ți pe ia ține-te de pruncuțul ăsta meu. Nu, ia ține-te așa și cu asta. Hai, vin aici. Ai mai fost pe cal. În partea asta se urcă. Deci, pui, uite-ți cu mine. Uite, hai să te arăt. Deci, bagi, dar numai vârfurile ții aici. Aha. Pot să te ajut? Uite, da. Ce da? Stați că nu știu. Ce ochelarii de jos, acum. Lasă fițele, aici ești la... Soarele meu, când am fost cu o fetiță mică, ea era să cadă. Dar ce putecă mare are? Am ținut-o bine și am căzut eu. Serios, are puiuț acolo? Sare de spate și am leșinat. Și atunci, dacă tu vrei, o să te pun singurică, bine? Du-te! Hai să ne dăm la o parte. Na, deci ții numai vârfurile. Așa, pe fiță, știi, să călărim în casă. Ții așa, încetul trage și te ții de aici. De păr, bine, te ții, nu de alea, de păr. Stai puțin, trebuie să și plec cu ea la plimbare sau pot să mă dau jos deja? Nu. Mona. Și singură mă duc? Imediat vin și eu, stai să duc și pe. De păr, acolo ai toată susținerea, nu de ham, de păr. Nu, de păr. De la cal! Dragoș, să nu mai zic că fuge calul cu mami. Dragoș, dacă vrei să-mi dau cu roțile în sus, mai țipă o dată. Vai, ce drăguță ești! Hai, Mateo, dai! Hai, să nu pleci. Ho. Cădăline, da. Te rog frumos, grăbește-te că mă ia cu panică. Și dacă mă simte că mi-e frică, mă dă jos. Uite, acum o duc pe Dorina și urcăm pe Anca. Anca, uite. Hai, Anca, că tu ai mai fost pe Dorina. Vino aici. Dragoș! Pe care am călărit-o ultimoară, oare? Pe Dorina. Bibi, ține-te rog mult de copil. Dorina, Doina-i turbată. Hai, vin aici. Oh, pune aici. Hai încoace. Pot sau te ajut? Trebuie să mă ajutați. Ho. Până la urmă mi-am luat inima în dinți. Ce să fac? Trebuia să fiu curajoasă. Eu le-am invitat pe fete și trebuia să merg. Am vrut să par eu foarte... Dar până la urmă, tot Mona o făcea mai curajoasă. Dacă ți-e frică, te dau jos. Nu, vezi că-i dai emoție la cal. Hai. Păi nu-l bați. Vezi că-i dai emoție. Mergem așa ca să fie mai natural, prin iarbă, prin... Păi să simțim natura. Să simțim natura, da, toată, să nu ne dați drumul singure. Ăla este băiatul lui Dorina. Îl cheamă Vultur. E foarte frumos, Vultur. Turbat. E un exemplar frumos tare. Îl țineți de prăsâlă sau cum se spune? Da. E prăsâlă. Bun, și pe unde merem? Mergem departe. Mergem să vă arăt vacile, să le strângem, să le ducem la apă. Da. Dar să știi că o să se supere fetele pe noi. Trebuie să le lăsăm și pe ele puțin așa cu calul. Anca și cu Mona n-au nicio frică. Parcă s-au născut peșa. Mi-ai luat-o pe Doina, aia-i Doina mea. E, acum e a mea. Mi-ai luat-o pe Doina și Dorina nu mă ascultă. Mi-ai luat calul meu de suflet. Hai, ce frumos e așa! Stai să vezi, Mona, că vin câinii. Ce să fac cu ei? Nu fac câinii. Hai de capul meu. Nu ne fac nimic, că aici ne știe fiecare piatră. Nu-i așa, Cătăline? Hai, da, hai, fetelor, ce faceți? Ați rămas în urmă. Hai! Oh. Anca! Da? Mânăm vacile la dăpat, am înțeles, da? Acum! Mergem la... Hai, Dorina, strânge! Hai, Dorina! Hai, Dorina! Hai, Dorina! Bibi, cred că ar trebui să vii să te urci și tu un pic. Vrei să te urci? Hai! Bun! Hai că facem schimbările! E? Cum îmi șade în șa? Foarte frumos! Nu-i așa? Zici că acolo m-am născut.
Îmi place tare, tare mult și sper ca în viitor copiii mei să aibă și ei curaj să călărească. Stai că se uită la mine! O, să soare! Aici viața mă trăiesc, va nature cozerai. Bana tu le colț de rai. Mai bine merge aia cu... Auzi tu! Frumoasă, că mă țin. Aia cu scoace calul, pune așa. Nu știe. Am vrut să mă pupe! Hai. Hai, Cătălin, hai. Am vrut să mă pupe! Hai, Dăină, hai! Ia o zi să dau. Hai, uite, Mădălina deja merge singură. Ține asta, hai, ține, hai, Anca, acolo, așa n-am văzut. Uite, uite cum mă bagă prin bălegar. Da-te încălțăminte, ai, sora mea. Aoleo. Zici că plecat la rânta, rai? Așa. De unde să visezi eu ca asta? Cătăline, ia la tu aici. Că merge, ba, hai. Ți-i frica? Da, unde duci, te întorci înapoi? Dă-mă jos. În momentul ăsta, Cătăline, nu mai vreau. Dă-mă jos. Dă-mă jos! Dar ce bine să pășa! Bine, atunci dacă vrei să-ți duc orice melodie știi minte, tu cânta. Ține-te bine, ține-te nu, bine! Nu, că nu se poate concentra acum! Uite, voi faceți intenționat, mă, păcătorii păi trebuie o jos atunci dacă ți-e frigă. Hai, vine aici. Să te cobori? Nu, că dai emoții la cap. Da, nu, că simt, da. Hai, hai încoace. Hai, da. Da, ce tu mai? Dar eu te țin, nu ți-e frigă. Nu faci nimic alu, măi. Doi, fric. Na, hai, dacă hai. Nu-i gata, atât să-i zici foc. Toată tremură. Hai, mână, aici. Și asta a fost experiența mea eșuată. Stai. Iubita mea frumoasă. Lasă-mă, Cătă, lasă-mă. Hai. Hai să văd dacă am învățat ceva azi. Mergem acum și dăm vacile, le strângem să le dăm la apă. Te dă pe felin. Nu mai e, gata. Mai am fric. Hai, Anca. Se prea crăcănată? Nu, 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 nu. Hai să dăm vacile la apa, Anca. Du-te, Mona, așa, roată. Da, mă duc, hai. Hai, hai, hai să dăm vacile. Hai, Dăină, hai. Hai, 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 hai. Aoleo, stai așa. La noi, la nimeni. Stai așa, Cătăline, că eu am o problemă. Care? Ce? Mie mi-e frică de vaci. Dă-mă jos. Ce? Dă-mă jos. Ce? Dă-mă jos. Stai, că nu-ți fac. Vai, că vin vacile, dă-mă jos. Dă-mă jos. Nu ți-o fac, să sper. Hai. Dai, vine la mine, uite-o că vine. Gata, mami, gata. Dă-mă jos, te rog. Stai acolo că stai bine, hai că mergem după el. Bine, Tauro. Eu sunt crescută la sat. Și îmi plac foarte mult animalele. După cum știți, nu îmi este frică. Îmi plac caii, dar nu-mi plac vacile. Ce să-i faci? Cătăline, spune-te, rog, să plece. Dar stai că le dau încolo, hai. Hai. Nu-mi e frică de vaci? Mie, da. De taure? De vacă? De ce? Mie-mi-e frică de taur. Ăla negru, știi tu. Dar nu am taure. N-aveți, nu este. Păi, da, e o vacă neagră. Ce? Na, haide. Mușcă. Dacă stau la distanță, așa e bine, da? Păi ai zis că vrei să mungi vaca de seară. Cum vrei să mungi? Da, alea legate. Păi astea... Hai, hai, mie mi-e frică de câini. Hai, da. Bun, mă duc eu în spate, tot acolo, așa, după ele? Da, da, da. Nu, bun, hai. Hai, Doina, hai. Hai, hai, Bianca, să dăm să meargă acolo vacile. Oh, mami, ho. Cântă o melodie. Bianca, hai pe cal. Ce? Păi dacă nu se oprește, Anca, cum vrei să te dau jos? Oh, mami, ho, mami, bravo. Nu da, nu da, nu da. Nu că fuge, uite ce fuge. Oh, mami, ho. Te urci tu, Anca? Nu, se urcă ea. Ea nu se mai urcă. De ce? Aoleu. E sfricoasă. De ce fuge vaca aia? Uite-le, uite-te! Eu te dau, dar cine se urcă? Se urcă, Anca, dar nu mai vreau, asta cum mi-e frică. Auzi, uite-te cum se uită vacile astea la mine. Ai, ce? Na, hai, Anca, ține-mi să te rup până pe Anca. Sincer, m-am urcat pe cal doar pentru a face o poză, pentru că după ce m-am urcat mi-am dat seama că nu e de mine. Oh, mami, se uită vaca asta urât la mine. Nu ușor. N-am nimic de ziua, nu am nimic de șpat acolo și își văd de treabă, dar faptul că ne-am acaparat atenția pe mine mă ia cu panică. I-am învățat un lucru. Animalul te simte dacă ți-e frică. Și așa a și fost. Fetele erau foarte speriate. Bineînțeles că le-a și simțit. Așa că eu cred că au luat o decizie bună. Au dat jos. Dar eu cu Mona am profitat și am avut cât mai mult timp pentru echitație.